PNL, că a dat PNL pe mâna PSD și că au făcut alianțe toxice de-a lungul istoriei. Nu uit nici ce s-a întâmplat în 2007, când împreună cu Voiculescu au încercat să dea, aș spune eu, chiar o lovitură de stat, în orice caz să uzurpe votul popular dat atunci președintelui Traian Băsescu în 2007, la asta mă refer acum. Da. Dar în același timp vreau să spun că totuși au existat crize. Cea din 1918 a fost tot așa o pandemie globală cu foarte mulți morți, din păcate, și tocmai acolo nu vrem să ajungem, cea cu peste 50 de milioane, gripa spaniolă, la ea mă refer. Da. Situații de acest tip au mai existat, evident, ciuma bubonică, deci Evul Mediu a cunoscut asemenea situații. Ce încercăm noi acum, într-o lume interconectată, în care populația globului depășește 9 miliarde, în care concentrarea demografică este foarte mare, apropo de București, în centru vechi, poți să vezi asta. Și mobilitatea este Și mobilitatea este pe măsură. mare. Încercăm exact. totuși ceva absolut remarcabil, ca prin disciplină, prin autocontrol, prin conformare voluntară la prescripțiile făcute de medici, să păstrăm două lucruri simultan: libertatea de mișcare și creativitatea și, bineînțeles, un business care să fie sursa de prosperitate pentru națiune și, în același timp, să păstrăm sănătatea publică cât se poate de, intactă, dacă e permis o asemenea formulare. Această sinteză de imperative, pe de-o parte, nu, prosperitate, o economie care, nu știu dacă să duduie, dar în orice caz să meargă înainte, și pe de altă parte sănătatea publică, nu cred că această sinteză poate fi obținută prin intervenții de tipul celor de la PSD. Da, domnule Emil Boc, foarte scurt, pentru că trebuie să luăm pauza de